Deci avem iPhone-uri făcute din material de satelit. Interesant. Hei, salutare tuturor, sunt Victor și bine v-am regăsit la un nou video, cea mai mare zi a anului pentru fanii Apple și nu numai. A sosit. Evenimentul Apple Wonderlust tocmai s-a terminat acum câteva minute, iar Apple a prezentat chestiile cu care ne vom ocupa următoarele 12 luni. Evident, mă refer la noul iPhone 15 și Apple Watch S9 și Ultra 2. În acest video însă vreau să vă spun tot ce merită să știți despre noul iPhone, toate funcțiile și noutățile, absolut tot. Înainte să începem totuși, vă rog frumos să nu uitați să vă abonați la canal, să loviți foarte tare butonul de like și clopoțelul de notificări ca să nu ratați și următoarele videouri despre cele mai geniale momente din evenimentul Apple. Ei bine, oh boy, noul iPhone 15. Apple într-adevăr a adus în prim planul planetei și anul acesta ceva absolut deosebit, o plictiseală epică. Glumesc, și un mic film cinematic și emoțional și amuzant cu mama natură și povestea celor de la Apple care ne arată cât de preocupați sunt de salvarea planetei. Aici fiecare crede ce vrea. Nu vreau să exagerez, dar da, nu a fost inovația la care s-a așteptat toată lumea și din păcate va fi cam un an de umplutură pentru iPhone. Au început prin a prezenta modelul de bază iPhone 15. Totul începe așadar cu culoarea roz. De ce nu, dacă tot a fost anul acesta și Barbie? Anyway, în materie de design nu e nimic colosal schimbat. La modelul de bază se pare că încă avem acel switch pentru modul silențios, avem, cum am mai spus și în videoul anterior, Dynamic Island, asta e chiar super pe modelul de bază mai ales. Avem materiale noi, ci că un Ceramic Shield, sticlă îmbunătățită pe ecran, un mic redesign în zona camerelor cu un finisaj diferit. Modelele de bază, deci iPhone 15 și 15 Plus, au de asemenea și camera de la iPhone 14 Pro, deci un senzor de 48 de megapixel pentru lentila principală, asta e chiar foarte tare pentru un model de bază. Apple a asociat evident portul USB-C cu salvarea mediului și faptul că în sfârșit nu ne mai trebuie un cablu special pentru iPhone, putem încărca toate dispozitivele noastre Apple cu un singur tip de cablu. Finally. Putem să ne încărcăm unele device-uri direct din iPhone, precum căștile AirPods, cică. Asta da. Au mai introdus noi servicii tip satelit în caz că facem pană în mijlocul deșertului sau pe Everest. Camera din față a beneficiat de asemenea de îmbunătățiri pentru selfie-uri, portrete, putem modifica setările pozei după ce am făcut poza, toate cele. Avem și chipuri noi, A16 Bionic Neural Engine cu 16 nuclee, GPU cu 5 nuclee, deci cam toate chestiile din interior au mici upgrade-uri, astfel încât să se justifice trecerea de la un iPhone 14, să zicem. Deși o să vă spun mai încolo cum se treaba aici. Mai avem și noi moduri pentru conectivitate, moduri de a găsi anumite persoane, să ne transferăm un fel de carte de vizită cu un simplu gest cu iPhone-ul și cam asta e. Prețul va fi de la $799 pentru 15 normal și pentru modelul Plus la $899, fiecare începând de la 128 de GB stocare. Asta a fost cu modelele de bază. Trecând la modelele Pro, aici au mai apărut câteva chestii faine, dar din păcate nimic într-adevăr inovativ. Big sad spoiler. Prima chestie majoră la iPhone e materialul carcasei. Precum am ghicit din zvonuri și animația de la logo-ul eventului, noul iPhone 15 și 15 Pro vor beneficia de o nouă carcasă de titan, butoanele și absolut totul, ci că e cel mai premium material folosit în orice produs, fiind de asemenea și cel mai ușor model de iPhone Pro de până acum. Datorită carcasei, marginile sunt mult mai subțiri, fără să modifice dimensiunea și rezoluția ecranului. Avem și aici acel Ceramic Shield, deci probabil cea mai rezistentă sticlă de pe un telefon ever. Asta e chiar tare. Dimensiunile de asemenea sunt la fel ca și până acum, 6,1 inch pentru iPhone 15 Pro și 6,7 inch pentru iPhone 15 Pro Max. Materialul carcasei cică e dintr-un titan de gradul 5, un aliaj care oferă o durabilitate de 5 ori mai mare și evident că cei de la Apple au comparat acest aliaj cu unul folosit pe un satelit de pe Marte, parcă, deci avem iPhone-uri făcute din material de satelit. Interesant. Avem 4 culori, titan alb și negru, albastru și titan de culoare naturală. Sincer, cel de culoare naturală mi se pare cel mai interesant. De asemenea, Apple zice că acest iPhone va fi mult mai ușor de reparat datorită unor modificări aduse carcasei din interior care ține toate componentele. Super! Ajungem și la acel switch cu care ne-am obișnuit din 2007 până în prezent, da, puteți să vă luați adio de la el. Apple l-a înlocuit cu un simplu buton pe care îl putem atribui și altor funcții, deși e trist că nu mai avem acel switch, poate e mai
mai util acest buton pe care îl putem atribui fie la înregistrarea audio, fie la cameră, lanternă sau chiar modul de silențios precum suntem deja obișnuiți. Display-ul e în mare ca anul trecut, avem în continuare ProMotion, deci un ecran cu refresh rate de 120 de Hz, Always on Display și toate cele. Mai avem și o chestie foarte tare, un mod nou de standby pentru când punem iPhone-ul la încărcat pe un stand care parcă văd că va fi vândut cu câteva sute de euro de către Apple. Acest mod de standby chiar e fain și oferă diferite informații afișate pe ecranul iPhone-ului cât timp acesta e conectat la încărcare. Chipurile din interior sunt evident mult mai bune ca anul trecut. Avem un chip A17 Pro de 3 nanometri cu 19 miliarde de tranzistori. Avem și un procesor cu 6 nuclee, tot felul de încodere și decodere pentru ProRes și multe alte chestii spectaculoase pentru GPU, Ray Tracing și tot felul. Deși eu nu prea mai pot să-mi închipui joacă multă pe device-uri de genul ca și iPhone-ul sau iPad-ul chiar, fiindcă dacă joci la setări maxime orice joc, device-urile încep să se încingă și în sfârșit o să fii limitat de către sistem când atingi o anumită temperatură generală al device-ului. Deci fără un mod de a răci componentele din device-uri, precum la un PC, gaming-ul la setări maxime și care să rivalizeze cu console sau mai știu eu ce avioane, nu prea o să fie posibil. În final se va ajunge la un bottleneck, adică performanța va fi limitată de temperatură. Sad stuff. Noul iPhone 15 Pro are de asemenea un port USB-C cu viteze USB 3, deci nu prea s-a zis nimica de port Thunderbolt. Sad stuff și aici. Camera de pe iPhone 15 Pro a primit un upgrade destul de genial. Avem tot 3 lentile, dar avem una care e echivalent a 7 lentile. Avem un senzor mult mai mare decât 14 Pro. Putem face fotografii la o rezoluție maxim de 48 de megapixeli și într-un nou mod RAW HEIF, dacă am înțeles bine, care va conține mult mai multe detalii decât ce am văzut până acum. Foarte tare și asta. Avem și o lentilă cu un zoom optic de 5 ori echivalentul unei lentile de 120 de mm dacă ne referim la un echipament profesional de fotografie. Deci ca și cum am avea un obiectiv tele după noi, asta e chiar foarte tare și asta e datorită unui nou mecanism pe bază de prisme, deci nu avem niciun periscope în cele din urmă, care reflectă lumina de câteva ori până să ajungă pe senzor. De asemenea, pe modelele Pro avem și o stabilizare mult mai eficientă cu până la 10.000 de micromișcări pe secundă, ceea ce e dublu față de 14 Pro Max. iPhone-ul se pare că e pe locul 1 la capitolul stabilizare. Pentru cei pasionați de video, acum putem înregistra pe recordere externe până la 4K la 60 de cadre pe secundă în ProRes, ceea ce e enorm. Putem de asemenea să alegem să filmăm în log pentru a putea jongla mult mai ușor cu culorile în postproducție, dacă alegem să facem color grading la ce filmăm. Mai avem și un mod Spatial Video care merge mână în mână cu acel dispozitiv VR de 5.000 de euro, Apple Vision Pro. Acel Spatial Video combină două camere de pe iPhone și creează ca un efect 3D absolut genial. Ar fi fain de încercat așa ceva, chiar cred că e o experiență genială. În final, prețurile pentru 15 Pro și 15 Pro Max sunt ca și cele de anul trecut, pornind de la $999 pentru iPhone 15 Pro de 128 de GB și de la $1199 pentru 15 Pro Max de 256 de GB. Va fi disponibil pentru pre-order de vineri în SUA, evident, și disponibil în store-urile lor pe 22 septembrie. În final, Apple a mai lăsat și încă două planuri pentru iCloud Plus de 6 tera și chiar 12 tera de stocare. Asta e într-adevăr colosal și genial. În fine, dragilor, cam cu astea ne-a ocupat Apple 2 ore din viață celor care am urmărit evenimentul live și am tot sperat la One More Thing la final, dar n-a mai fost niciunul. Speram totuși la un iPhone 15 Pro Ultra sau ceva care să vină într-adevăr cu ceva inovații majore, dar din păcate anul acesta e unul de tranziție sau mai grosol am spus, unul de umplutură pentru iPhone cel puțin. Ținând cont de prețuri și toate cele, eu zic că în momentul de față sau chiar și la lansarea noului iPhone 15 în România, cea mai bună alegere e un iPhone 14 Pro Max, care va fi evident la un preț redus și veți avea 95% din ce are noul iPhone 15 Pro Max. Trist, dar real. În concluzie, cam asta a fost totul despre noul iPhone. Rămâneți prin zonă, fiindcă în zilele următoare vom povesti și despre noul Apple Watch S9 și Ultra 2. Acolo chiar sunt câteva chestii geniale și super interesante și poate un mix și scurt video despre iOS 17, care se va lansa în mod public și final pe 18 septembrie. Vă mulțumesc frumos, dragilor, că v-ați uitat. Dacă v-a fost de ajutor și a fost informativ pentru voi acest video, nu uitați să vă abonați la canal și să lăsați un like și o atingere magică pe clopoțel de notificări ca să nu pierdeți următorul video despre Apple Watch și cel despre iOS 17 în detaliu și cu absolut toate chestiile relevante și pe care merită să le știți. Ne revedem așadar în videoul următor. Take care și bye bye!